Bucurați-vă de Dumnezeu, ajutorul nostru! Strigați Dumnezeului Iacob! Cântați psalmi și bateți din timpane! Cântați dulce din psaltire și din alăută! Sunați din trâmbiță la lună nouă, în ziua cea binevestită a sărbătorii voastre, că poruncă pentru Israel este și porânduire a Dumnezeului Iacob, mărturie a pus în Iosif când a ieșit din pământul Egiptului și a auzit limba pe care n-o știa. Luat am sarcina de pe umerii lui, că mâinile lui au robit la coșuri. Într-un necaz m-ai chemat și te-am izbăvit, te-am auzit în mijlocul furtunii și te-am încercat la apa certării. Ascultă, poporul meu, și îți voi mărturisi ție, Israele, de mă vei asculta pe mine. Nu vei avea alt Dumnezeu, nici nu te vei închina la Dumnezeu străin, că eu sunt Domnul Dumnezeul tău, cel ce te-am scos din pământul Egiptului. Deschide gura și o voi umplea pe ea. Dar n-a ascultat poporul meu glasul meu și Israel n-a căutat la mine. Și i-am lăsat să umble după dorințele inimilor lor și au mers după cugetele lor. De m-ar fi ascultat poporul meu, de ar fi umblat Israel în căile mele, i-aș fi supus de tot pe vrăjmașii lor și aș fi pus mâna mea pe asupritorii lor. Vrăjmașii Domnului l-au mințit pe el, dar le va veni timpul lor în veac. Că Domnul i-a hrănit pe ei din grâul cel mai ales și cu miere din stâncă i-a săturat pe ei.